își pune toate titlurile în joc. Jean-Marc Mormec, un boxer care la 40 de ani are șansa vieții lui și mai mult decât atât o ocazie în care nici el nu credea că va veni vreodată. Diferență mare de gabarit între Vladimir Klitschko și Mormec. Este un boxer mic și foarte incomod. Are o explozie fantastică. L-a lăudat chiar Vladimir pe Mormec. Ciocanul de oțel a mers și mai departe și l-a comparat pe Mormec în anumite privințe chiar cu Tyson, în special datorită exploziei din ring. E în orice caz un boxer incomod acest Jean-Marc Mormec. L-am văzut și în meciurile trecute, îl știm, are un stil destul de neortodox de a boxa, se mișcă foarte mult din trunchi, se bagă pe sub garda adversarului și îi place lupta corp la corp. Sigur, Vladimir Klitschko a dat aceste declarații pentru a-l fata pe francez, pentru a crește, bineînțeles, interesul în jurul acestei lupte. Da, este oricum un boxer bun, Mormec. Deocamdată Jean-Marc Mormec permanent încearcă să se bage pe sub garda lui Vladimir Klitschko. Sigur, publicul huiduie, dar eu nu l-aș condamna așa de repede pe Jean-Marc Mormec, care e liber să-și aleagă ce tactică vrea. E, până la urmă, interesant ce alege să facă Mormec, care cumva caută să ajungă la Klitschko pe sub acesta, pe sub garda lui Vladimir. Omul își vede interesul. Cu siguranță că și-a calculat fiecare șansă pe care ar avea-o în fața lui Vladimir Klitschko. Da, mare experiență pentru acest Jean-Marc Mormec, care boxează din 1995. A debutat la profesioniști cu un an înaintea lui Vladimir Klitschko. A trimis acolo o dreaptă Vladimir Klitschko. Să fim atenți la aceste drepte ale lui Vladimir. El e cunoscut în special pentru directa de stânga, pentru acel jab, probabil cel mai bun din lume. Dar cu dreapta de obicei își termină adversarii, termină treaba. O primă repriză destul de încălcită, în care Jean-Marc Mormec n-a reușit mare lucru, dar ne-a arătat o